Legamantul de la Sinai. Ati vasut ke am fakut, giptului si cum vi am portat, pe aripi de vultur si vi am adus aici la mine. Acum dacă veti asculta glasul meu, se dacă veti pase legamantul meu, veti fi ai mi di intri, toate popoarele, kaki tot pamantul este el meo, mi veti fi o emparatie, de prioti si oniam ispan, acestea sunt cuvintile pe care le vie spune copiilor lui Israel. Traversarea Marii Rosii a fost o piatră de hotar pentru Israel. A doua piatră de hotar a fost proclamarea legii prin gura lui Elohim însuși. În acel moment, Israel a născut cu o națiune sfântă, a primit regulile care aveau să îi guverneze existența. Dar acestea erau mai mult decât simple legi religioase, civile sau sanitare, cele 10 porunci, temelia tuturor acestor legi, sunt o reflectare a caracterului lui Elohim și, prin urmare, nu se aplică doar lui Israel, che fiecăruia dintre copiii lui Elohim. Presentarea legii, receptorii legii, dictatorul legii, cele 10 porunci, semnificația legii, punctiile legii, legia ca promisiune, legia ca sparsi. Presentarea legii, receptorii legii, ati văzut că am făcut Egiptului și cum vi am portat pe aripi de vultur și vi am adus aici la mine. De că el a scos Elohim pe Israel din Egipt, să el slujească, făcând aceasta, aveau să primească mari beneficii, printre care țara Canaanului. În a treia lună după plecarea lor din Egipt, au tabarat lângă muntele Sinai. Acolo au fost puse temeliile pentru crearea națiunii Israel. Elohim le-a propus un legământ, iar ei l-au acceptat. Prin acceptarea legământului că avea să devină Israel. Popor sfânt, ei s-ar dedica lui Elohim și ar descoperi caracterul lui. Națiunea de preoti, ei ar conecta pe alții cameni cu Elohim și ar învăța legile sale. O comură specială de la Elohim. Elohim va face din Israel un canal pentru a ilumina lumea cu cunoștințe despre el. Datatorul legii, muntele Sinai era tot numai fum, pentru că Elohim se coborase pe el în mijlocul focului. Fumul acesta se înalta ca fumul unui cuptor și tot muntele se cutremura cu putere. Presentarea legii lui Elohim la Sinai a fost ceva magnific și înfricoșător. Nimeni nu este pregătit pentru așa ceva. Prin urmare, poporul trebuia să se sfintească, dinainte să se mențină distanța, corespunzătoare pentru a nu fi mistuit de slava divină. De că a fost necesară o astfel de punere în scenă. Cuvintele pe care Elohim urma să le adreseze erau o manifestare a propriului său caracter. A asculta de ei este viața, a nu le asculta este moarte. Israel trebuia să fie pe deplin conștient de seriositatea și semnificația convitelor legământului ale celor 10 porunci. Au fost consemnate două versiuni ale acestei legi, una la începutul Exodului și o alta ca parte a discursurilor finale ale lui Moise înainte de intrarea în Canaan. Despre poate părea înfricoșătoare în prezentarea sa, legea reflectă că e mai bun din caracterul lui Elohim dragostea. Cele 10 porunci
o sunt Domnul Elohim, tau care te ai scos din țara Egiptului, din casa robiii. Elohim introdus legeia clarificant punctia e principala te am răscumpărat din păcat. Iată de aceea de că trebuie să facă de acum înainte. Respectarea legii este pentru noi răspunsul la răscumpărare, este un răspuns de iubire la iubirea primită. Dragoste este împlinirea legii. Dragostea față Elohim. Sa el cinstim, sa el veneram pe Elohim acordando primul loc în viața noastră. Onorează el pe Elohim fără a el înlocui cu vreo idol. Venerate numele, reputația și caracterul lui Elohim. Onorate ziua lui de odină și încinare sabatul. Dragostea față de aproapele. Respecta parentii, respecta viața, respecta casatoria, respecta proprietatea celorlalte persoane, respecta reputația celorlalte. Să ne respectăm pe noi în sine, astfel încât nici dorința egoistă să nu ne păteze caracterul. Semnificația legii. Punctiile legii. Astfel, legia ne a fost un indrumator spre Mesaia ca să fim socotiti neprehaniti prin credința, care sunt unele dintre punctiile legii. Ne depărtează de rău, ne dă intelecțiune, ne dă libertate, ne dă pace, ne dă prosperitate, ne semnalează păcatul, ne conduce la Mesaia. Mântuirea nu se numără printre punctiile sale. Legea este ca o oglindă în care se reflectă păcatele noastre. Spargirea oglinzii nu îndepărtează păcatele, nici ignorarea nu o face, dar fără oglinda legea nu am ști că suntem pătate de păcat și că avem nevoie de Batista, Mesaia, pentru a ne curata. Biblia este clară, legea este bună, meditarea la ea este o încantare. Cât de mult iubesc legea ta, cuget la ea toată ziua. Legea ca se promisiune. El isi a vestit legământul sau pe care vi a poruncit să îl păsite. Cele sece porunche se le a scris pe două taburi de piatră. În ebraica de 3 ori când sunt menționate cele sece porunche, acestea sunt numite cele sece cuvinte. Să ne gândim la asta, că vrem să spunem când îi spunem cuiva, îi dau cuvântul meu. În realitate nu oferim nimic, doar facem o promisiune, îl asigurăm că vom face ceva concret. Astfel, rădăcina ebraică dabar poate fi tradusă prin cuvânt sau promisiune. Exemplu, niciun cuvânt dabar din toate promisiunile dabar pe care le-a rostit prin robul sau Moses a rămas neîmplinit. Cele sece porunche sunt sece promisiuni pe care Elohim ne le face. Niti să ne călăuzească pe calea cea dreaptă. Legea ca sfârșit. Ca că Mesaia este sfârșitul legii pentru ca oricine crede în el să poată capăta neprihănirea. Cuvântul sfârșit aplicat legii de către Pavel în Romani 10:4 este telus care este semnificația acestui cuvânt. Sensul principal este punctul indicat ca limită sau scop prin implicație. Sensurile secundare, concluzia, terminarea, rezultatul, scopul, sensul sau specific trebuie determinat de propoziția în care este folosit. Dacă traducem aceasta prin
sparsitul legi est Misaya numa exista nikio legi tela mortia lui Yeshua pren ormare no exista pakat pavel isar contra sike pesine daka traducem punctul sprecare indica legeia este Misaya pavel este consequent diuarece legeia este inca in vigoare sine conducela Misaya legia unu apus rustita atunque numai pentru folusul exclusiv al abrilur Elohim ia honorat pacandu i apparatori si pastratori ai in legii sale dar ea tribuia sa pie considerata cau un tesaur svan pentru lumeia entreaga preceptele decalogului sunt adaptate pentru entreaga omenire si au fost date pentru instruiria tuturor seke precepte scurte dar coprind satuare si pline di autoritate coprind datoria omului fata de Elohim si fata de seminii sa si toate sunt basate pe marele si fundamentalul principiu ai al iuberii